Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod din podcastul Întrebări incomode din e-commerce. Astăzi l-am ca și invitat pe Marius Panait, managing partner la platforma de e-commerce Teamshare. Mulțumesc, Marius, că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc, Cristian, pentru invitație. Ce faceți? Cum sunteți? Suntem foarte bine după cei primii 2 ani de pandemie în care a fost o creștere cu o rată mult mai mare decât anii precedenți. Anul trecut lucrurile s-au mai puțin, să zic așa, în sensul că rata de creștere a mai scăzut. Piața de e-commerce se simte, crește în continuare. Stagnare. Nu, crește. Asta e ce simțim noi. Okay. Puțin din perspectiva cererii de servicii. Acum, dacă vânzările mai iau la vale câteodată, e o altă poveste. Sunt industrii care au crescut, industrii care au scăzut, industrii care au stagnat. Cert este că partea de e-commerce la noi în România este încă mică. Toate statisticile oficiale ne arată că oamenii cumpără foarte puțin online. Chiar zilele trecute avusesem un interviu și o statistică interesantă, 45% dintre români cumpără online. Spre deosebire de alte țări nordice,